Bună seara! Bine, ne-am regăsit la atelierul numărul 92, care vom analiza tranzitul lui Saturn în Berbec 2025-2028. Și să intrăm direct în subiect. Saturn va intra în Berbec pe 25 mai 2025 la 6:35 ora României. Intră 0 Berbec. Pe 1 septembrie va retrograda în Pești, iar pe 13 februarie revine în Berbec definitiv. Deci el va mai avea o perioadă între 1 septembrie și 13 februarie când va fi în semnul Peștilor. Iar în 13 aprilie 2028 va intra în semnul Taur. Saturn în Berbec înseamnă, aș traduce ca maturizarea luptătorului sau consolidarea agresorului. Depinde de poziția în care te afli. În esență, dacă mergi pe partea asta de evoluție și înveți din experiența ta și ești la o anumită vârstă în care poți să înțelegi și ești deschis către maturizare și creștere, atunci e partea asta maturizarea luptătorului din tine. Adică, practic, Saturn în Berbec te ajută să lupți mai inteligent, să lupți mai bine în viața ta. Pentru că noi luptăm foarte mult cu acest Berbec. Atunci când lupți pentru ceva, o idee, vrei să obții ceva, în spate este arhetipul Berbecului, care se manifestă activ prin poziția lui Marte. Deci Marte e acțiunea, dar Marte cumva se hrănește cu această, să zicem, energie și ia de acolo rolul ca și guvernator al Berbecului. Și Saturn asta face în prima fază, adică pentru cei care sunt deschiși către creștere, dezvoltare și vor să înțeleagă, atunci e maturizarea luptătorului. Devii mai matur în a lupta cu viața. Practic, viața e o luptă. Nu înseamnă că dai cu parul în fiecare zi, dar e o luptă. Nu e o luptă să trăiești, ca pe urmă să mori, e clar, da. E o luptă să trăiești. Mai ales în vremurile actuale în care e foarte mult haos. Sau poate să ducă la consolidarea agresorului. Dacă nativul nu este în zona asta de introspecție și de creștere, maturizare, de a învăța despre el și este la un nivel foarte instinctual, atunci poate să ducă la consolidarea agresorului. Neînvățând, generează o frustrare interioară care îl face pe persoana respectivă să fie mai agresiv, mai dură. Să nu uităm că Saturn în Berbec Stalin a executat 700.000 de ruși ca el să-și consolideze puterea. Deci e chestia asta, zic, Saturn te învață, dar dacă tu nu ești deschis către învățare, el îți dă o formă de putere care, cum să zic, te duce într-o altă fază. Adică el are și asta și natura malefică, pentru că el susține și partea asta de distrugere. Depinde cum o folosești. Pentru că totul e o lecție, totul se învață, el te duce pe următorul nivel. Deci trebuie văzut foarte, foarte atent. Ori e maturizarea luptătorului, consolidarea agresorului și în noi se va duce această luptă. Ce mai face Saturn? Limitarea tendinței de a forța și de a grăbi lucrurile. Cu Saturn în Berbec este important să învățăm să avem mai multă răbdare și să nu forțăm lucrurile. Pentru că Saturn în Berbec va limita foarte mult acțiunile spontane, rapide, de moment. Și chestia asta de să sărim etape, să facem mai repede, va fi mult mai dificil. Indiferent de domeniu, indiferent de unde te afli, cu Saturn în Berbec va fi mai greu să forțezi. Bineînțeles, dacă ai planete acolo, dacă sunt alte lucruri și marcajul Berbecului activ la tine, dar și altfel, în funcție de casa în care e, unde e Saturn, trebuie să nu forțezi, să nu grăbești lucrurile. Iar fiind Berbec, va fi greu. Pentru că unde avem Berbecul noi în hartă, în casa respectivă, acolo tot timpul va fi o tendință de a forța, de a grăbi lucruri.
Saturn în Berbec mai aduce și detașarea de trecut și viitor și ancorarea în prezent, în acum. Pentru că Saturn este principiul timpului, iar intrând în semnul Berbecului, practic, timpul în sine se mută pe momentul de acum. Și e un fel de etapă 2025-2028 în care e indicat să ne concentrăm pe realitatea imediată și mai puțin pe a face planuri, a amâna lucruri care pot fi rezolvate astăzi. Adică trebuie să faci ce ține de tine în prezent. Saturn în Berbec, în opinia mea, va taxa foarte mult chestia asta de a amâna un lucru pe care trebuie și poți să-l faci acum, sau a-ți amâna anumite dorințe, intenții, orice lucru. Iar cu Saturn în Berbec trebuie să facem ce putem face acum. Dacă e ceva ce poți să faci acum și tu amâni că nu ai chef, nu vrei să abordezi problema, cu Saturn în Berbec s-ar putea să te trezești pe reversul medaliei cu limitări, constrângeri și să ai probleme, să nu înțelegi de ce. Totodată este dificultatea de a începe lucruri noi, de a merge pe un nou drum. În ce sens e dificultate? Pentru că nu această energie a Berbecului de a iniția este mult temporizată de Saturn. Și atunci începutul ăla care, în mod normal, da, într-o lună dau drumul, s-ar putea să dureze mai mult. Și ca urmare nu trebuie să forțăm începutul. Adică ne ancorăm în prezent, facem ce avem de făcut, dar partea asta de lucru noi trebuie să fie cumva pe termen lung. Adică începe acum, dar începutul s-ar putea să fie mai lung decât te aștepți. Asta nu înseamnă că trebuie să renunți mult prea ușor. Deci trebuie cumva avut grijă la chestiile astea de tot ce înseamnă lucruri noi, pentru că pot fi mai lente. Au nevoie de mai mult timp pentru a se forma, pentru a se coagula. Mai aduce limitarea opțiunilor din prezent. Ori faci ce trebuie, ori suferi consecințele, ce spuneam și mai devreme. El tot timpul Saturn face chestia asta, dar fiind în Berbec e chestia de a acționa. Ori acționezi cum trebuie, ori dacă nu, ți-o furi instant. Ca per total, Saturn în Berbec e chestia de maturizarea luptătorului. Să abordezi fiecare moment, fiecare zi ca o luptă în care trebuie să faci ce e de făcut. Trebuie să lupți. Da. Și nu neapărat are tipul partea de fecioară că trebuie să faci ce trebuie, ci trebuie să-ți duci lupta cum trebuie, să înveți să lupți cu fiecare chestie, să nu cedezi sau să nu amâni anumite lupte. La lupte nu mă refer în ceartă cu celălalt, ci lupta de hai să mă apuc să țin un regim, hai să mă apuc să citesc ceva, hai să mă apuc să scriu orice, aia luptă, lupți cu tine, să faci ceva. Deci dacă te concentrezi pe ideea de că Saturn vine acum și te învață să lupți mai bine, mai inteligent, mai matur, câștigi. Dacă te concentrezi pe limitări, pe constrângeri, nu va face decât să consolideze agresorul din interior, cel care e frustrat, că eu n-am, mie nu mi se întâmplă, eu vreau să fac și nu mă ajută nimeni. Înțelegi? Așa văd eu să funcționeze. Deci asta ar fi, în linii mari, principiul lui Saturn în Berbec. Și el poate să dea foarte multă putere celor care deja au putere. Dacă ne uităm puțin pe hartă, Saturn în Berbec, el guvernează Capricornul și Vărsătorul. Cu Capricornul e în quadratură în Berbec, iar cu Vărsătorul este în sextil, prieten. Deci Saturn în Capricorn, Saturn în Berbec va manifesta mai puțin natura de Capricorn și mai mult marcajul de Vărsător. Deci Saturn în Berbec va fi mai mult orientat către
revoluție, către transformare, către asumare, către țăcăneală, să zicem, da? Facem altfel, să punem de o revoluție, decât partea de maturitate și control și putere. Asta înseamnă că cumva Saturn în Berbec este advers energiei Capricornului. Dacă traducem chestia asta, putem spune că Saturn în Berbec va lupta împotriva celor care au deja putere. Cum zic, aristocrației, Capricornul, cel care deține deja puterea. Și vedem ce se întâmplă în Statele Unite acum. Da? Cum e lupta asta putere cu venirea lui Trump, în care America tradițională, obișnuită, mă refer la polii de putere, sunt, să zicem, puternic provocați. Și încă n-a intrat Saturn în Berbec. Deci el poate declanșa foarte multe, să zicem, situații conflictuale, lupte astea de clasă sau între poli de putere. Deci asta este vorba. El va manifesta mai mult partea asta de vărsător. Și dacă ne uităm aici în trecut momentele, datele când Saturn a fost intrat în Pești, Vărsător, Capricorn și a trecut și Balanță, pentru că are legătură și cu momentul. Și el, practic, Saturn în Berbec va genera, zicem, o reevaluare și tensiune în momentele între 2017-2020. Da, deci cele premergătoare, să zicem, COVID-ului și toată nebunia respectivă, care s-a întâmplat cu Saturn final de Capricorn, început de Vărsător. Și el e prieten, deci cu toată revoluția care s-a produs în jurul COVID-ului, Saturn în Vărsător, și anii ce au urmat, adică lucrurile s-au schimbat fundamental la nivel de mentalitate colectivă, de model muncă, de totul s-a schimbat din 2020 încoace. Am unul în care socializăm, interacționăm. Acum Saturn în Berbec, fiind prieten cu Vărsătorul, el va împinge mai departe acea revoluție inițiată atunci, acea transformare la nivel de masă, de mod de interacțiune la nivel social, că asta e Vărsătorul. Și va sprijini partea asta de tehnologii noi, de inventică, de tot ce înseamnă inteligență artificială, toate lucrurile astea. Inteligența artificială, așa cum o știm acum, a apărut în ciclu cu Saturn în Pești. Iar acum Saturn e al doilea semn de la Pești, Saturn în Berbec va intra și asta va duce la o stabilitate acestor tehnologii și utilizarea în sens concret, practic. Și ca fapt divers, riscul cel mai mare, cum îl văd eu pe Saturn în Berbec, în contextul actual, ca și progres tehnologic, va fi ducerea foarte mult pe zona militară, a inteligenței artificiale, a drone, paradrone, tot ce se întâmplă. Deci Saturn în Berbec în următorii 2 ani va crește foarte mult partea asta de progres tehnologic militar, cu riscurile de rigoare. Asta ca fapt divers, dacă vreți la bursă să cumpărați acțiuni la firmele care sunt în zona asta de militară, s-ar putea să câștigați ceva, dar e alegerea voastră. Și Saturn, quadratură cu Capricornul, 2017-2020, practic, el acum va lupta cu toți cei care au avut putere atunci, ca să se schimbă acum, și care au gestionat situația în acel moment, cumva cu vechea putere. Nu zic bună sau rea, ci pur și simplu ăsta e un proces care se întâmplă. Spuneam că Saturn în Berbec are legătură și cu tranzitul care l-a avut în Balanță 2009, 2010, 2011. Cu Saturn în Balanță, pentru că făcând opoziție, el reactivează acea poveste, cam ce s-a întâmplat atunci. Și dacă ține minte, 2009 era imediat după începuse plină criză cu 2008, da, momentul 2008, 2007-2008, și a fost partea de revenire din criză economică și la fel s-au redefinit atunci foarte multe lucruri din punct de vedere economic, dar
și zona asta de locuri de muncă, de rearanjări a unor poziții de putere. Deci, așa putem să zicem, să interpretăm acest Saturn în Berbec, cam cu ce se leagă el.